Drumul județean 546, pe o distanță de 60 de kilometri, ce trece prin localitățile Dăneasa, Drăgănești, Olt, Mărunței, Coteana, Brebeni, Valea Mare, Slatina, Curtișoara, Teslui și Verguleasa, este primul pe lista pentru reabilitare. Un proiect care va fi și cel mai mare l-am depus deja, urmând ca pe finalul acestei luni să-l avem deja în evaluare. Pe programul operațional regional este sectorul de drum de la care pleacă de la Dăneasa și merge până la Verguleasa. Sunt aproximativ 30 de milioane de euro. Prin programul de dezvoltare transfrontalieră România-Bulgaria, Consiliul Județean va accesa fonduri europene pentru modernizarea altui sector de drum pe o distanță de 22,5 km. Este drumul care coboară din nord de la Poboru, Priseaca, și vom reuși să reducem mult distanța pe care localitățile din nord o vor face către Slatina, și pe strategia Dunării, o axă încă nedeschisă, o să încercăm să mai la fel să aprobăm un drum care pleacă de la Fălcoiu, Osica de Jos, Dobrun, Voineasa și iese în drumul național în partea cealaltă de Balș. Consiliul Județean își propune ca până în 2020 să nu mai existe drumuri sau tronsoane de drum județean fără strat de asfalt. Instituția are în derulare alte 10 proiecte de modernizare a infrastructurii rutiere pe fonduri guvernamentale. Pentru 6 dintre acestea, lucrările sunt în execuție. Pentru alte 4 are loc procedura de evaluare a licitației, iar 3 au documentația tehnică transmisă la Ministerul Dezvoltării pentru aprobare.